În cadrul festivității au fost premiați 126 de elevi, 30 de directori și 95 de profesori. Elevii au fost recompensați cu premii în valoare de 500 de lei pentru locul 1, 400 de lei pentru locul 2 și 300 de lei pentru locul 3. Profesorii au primit vouchere de la o librărie, iar 3 premii internaționale, în valoare de 1000 de lei fiecare, au fost acordate pentru realizări deosebite. Aduce performanța pe primul loc pentru noi toți, cei ce suntem aici la chemarea Fundației Ana Inimă de Copil, acolo unde există sămânța copilăriei, e mereu rost de mai bine, e mereu rost de adevărata viață, aș spune. Al doilea eveniment ce are loc anul acesta, al excelenței în educație, e o bucurie pe care o dăruim o dată pe an, aplaudând cu tot sufletul ambiția și performanțele voastre. Fie că sunteți elevi cu rezultate impresionante, fie că sunteți profesori, educatori cu o dăruire remarcabilă. Dați-mi voie să vă aplaud, meritați! Și nu întâmplător, acest eveniment are loc în preajma Zilei Internaționale a Copilului. E o sărbătoare în care sunt premiați copiii suceveni care au adunat medalii, rezultate excelente la concursurile și olimpiadele școlare și în semn de recunoaștere a contribuției aduse prin îndrumarea și pregătirea olimpicilor vor fi onorați cu distinții și dascălii care v-au ghidat pașii, dragii noștri. Așadar, îi vom cunoaște în curând pe elevii din județul Suceava ce au obținut locurile 1, 2 și 3 la olimpiadele naționale din anul școlar 2023-2024, precum și pe cei care au obținut medalii de argint, de bronz la Olimpiada Internațională de Astronomie și Științele Spațiului pentru juniori, ediția 2023, dar mai există și surprize. Veți vedea, nu vă spun acum despre ce este vorba. Sunt încântată că județul Suceava se poate mândri cu atâția elevi de nota 10, pentru că pentru mine și pentru Fundația Ana Inimă de Copil, toți sunteți de nota 10 și pentru asta vă felicit. Și cum în viață, în general, rezultatele cele mai bune vin de la echipele unite, așa și în educație consider determinant aportul și efortul dascălilor care v-au fost alături pe parcursul acestor ani de pregătire. De aceea, cu recunoștință și respect, am ales să ne fie astăzi alături, să putem sărbători împreună dăruirea cu care profesorii îndrumători au înțeles să-și ducă la îndeplinire menirea. Țin să mulțumesc astăzi public atât dascălilor cât și părinților, care își dedică timp și energie pentru ca acești copii minunați să fie cei mai buni. Evenimentul a fost completat de momente artistice susținute de corala Ciprian Porumbescu și copiii de la ansamblul Gura Izvorului din Vatra Moldoviței. Festivitatea a fost un bun prilej de celebrare a excelenței și dedicării, evidențiind angajamentul Fundației Ana, Inimă de Copil, pentru promovarea educației de calitate și sprijinirea copiilor talentați din județul Suceava.